Bună ziua, scuze de deranj. O întrebare, dacă aveți pe cineva care urmărește meciul diseară, Real Madrid cu Arsenal? Și vrea să ne primească și pe noi la meci? Ne uite și ne venim cu semințe, cu floricele. Nu, mulțumim, nu o să știu. Scuzați, Să rămână, serviciu ușor. Serviciu ușor cu ei, doamne! Bă, cu aia am zis serviciu ușor. Ce-a făcut, mă? Bă, cu aia, în loc să zic seara până am zis serviciu ușor. Cu aia, mi-e rușine să nu mă mai luați în clipă din proști. Mă ia, luați toți proști din videoclipuri, auzi serviciu. Bă, cu aia am vrut să zic numai știu cum, bună ziua! Ziua bună! Dă-i pe partea altă, nu mai Dă-i, da, nu mai filma aici. Serviciu ușor, auzi. Au! Poate lucra de acasă. Bă, cu aia, auzi tu, bă, mi-e o rușine. Ce vorbea asta, auzi tu? Vine aia la doamnă la ușă. Băi, că o să zică că vezi, doamne, ai făcut mișto de ea ca și cum face videochat. Păi da, mă, frate, înțelegi, poate să înțelege ceva, dar eu am gura asta proastă care am încurcat. Eu am vrut să zic seară bună, sau nu mai știu cum am vrut să zic. Nu mai vreau să fiu eu. Prost, luați toți proștii și băi. Aoleu, Doamne, ce de rușine mie. Vorbești tu? Că mie să vedeți ce faceți la acolo, ce îi zice în gura asta, proastă, urâtă. Nu vrea, ce? Nu se uită la mișto.